raiului, fata raiului. Face tu tatălui, lui și iarăși li, bate vântul frunza mai tare. Și iarăși li, copilașul când plângea, puiul când plângea, mașca fântă legăna, maica legăna, lui și iarăși li, bate vântul frunza li și iarăși li, copilașul când plângea, puiul când plângea, mașca fântă legăna, maica legăna, lui și iarăși li, bate vântul frunza li și iarăși li, o și veste minunată, îmi fraie ni se arată, asta s-a născut și a început cum a zăplorul și Nu! Zici, Catafon. L-au furat doi țigani la Regina acasă, la Bârsă, la 12. Dacă știa când ce bătut băcinea glușe la Coiaci, când ce bătut la Coiaci, cum a fost când ce bătut? La Coiaci rău. Lob 90 și 11, și cum ce bătut băcinea? Le cât ce bătut, le orice bătut băcinea? Deci la o oră și o oră m-au bătut. De la 10, 11, 12, 1, 2. Tare! Mai zic ceva. Ce mai știi de Iisus Hristos, e asta? Iisus Hristos este. Iisus Hristos. Așa să fac, nu? Freza, nu? Freza, haide, ce freza ai? Ia! Da barbă, ce barbă ai? Ce barbam. N-ai mai zis ceva, mai colindă ceva. O viață, ridica o rasă. O viața mea, o inima, o viață, are ridica o rasă. Mă ligă brânza li babali. Câte mă ligă, mă știu, gen? O cădare. Câte? O cădare. Și eu mă ligă? Mă ligă. Dar tu nu ești nebun, tu nu ești lud, nu? Hă? Dar am înțeles că ești lud? Nu ești lud, nu mă așează la mocră, hai, tu nu ești lud. Lud la mocră, nu mi-l lud la mocră. Nu ești lud. Eu nu ești luză. Nu mi-l lud, mai e la mocră. Cum ce-am băcine? Strungare Eugen. Câți ani ai? 29. Cine ești? Ghel la Cluj. Mamă, tată, n-ai? M-a lăsat de la 2 ani, tată, mama, frate. Tu faci tu la aba. Hai, Eugen. Hai, mă zic ceva, mai cântă ceva. Ce mai știi cânta? Ce mai știu cânta? Mă zic ceva, ce mai știi cânta? Mai zic ceva. Mai zic ceva? Mai zic ceva, ce mai știi cânta? Vine primăvara, pe la sănătate seara, florișele pe câmpii, ați din crește dragă, pe lopezilor bede. N-ai 15.000? N-ai să-mi dai 15.000. N-am, aveam zădeam, dar n-am. Dacă aveam zădeam, zici și tu, dacă aveam zădeam. Aveam dădeai. Dar n-am. Dacă aveam zădeam, dar n-am. N-am, Eugen. Hai, speri la mâini, speri la mâini, Eugen. Ce speri pe mâini? Nu, hai, se papă. Tu de ce râzi atâta? Tu de ce atâta râzi? De ce râzi atâta? Hă? Și-a râzi tu? Dar de ce râzi atâta? Că tu nu ești nebun, numai nebun și râzi, tu nu ești nebun, ești nebun tu, nu, hai că nu ești tu nebun. Nu, nu ești nebun, numai nebun râd. Zi, eu nu sunt nebun, zi. Nu, eu nu ești nebun, nu ești nebun.